Astăzi vorbim despre certificatul cel mai important de asigurare a mărfii. Vorbim despre certificatul de siguranță XL. Codul XL certifică faptul că suprastructura are o stabilitate atât de mare încât marfa poate fi stabilizată în interior de prelată și traversele laterale ale semiremorcii. Astăzi am dorit să clarificăm exact cum trebuie să fie proiectată suprastructura culisabilă pentru a putea îndeplini cerințele certificatului XL. Atât peretele frontal cât și ușile din spate sunt construcții stabile din oțel lacrone. Pentru a evita situația în care cablurile de oțel să atârne când acoperișul este deschis și să îl obstrucționeze sau chiar să îl pună în pericol pe șoferul de stivuitor, acoperișul cronei este ranforsat cu curele de tip aramid sudate. Fiecare stâlp lateral are 4 buzunare pentru traversele orizontale, iar fiecare ușă spate are încuietori duble și câte 20 de chingi tensionate pe fiecare parte în combinație cu o calitate superioară a prelatei. Asigură o preluare de aproximativ 11 tone de greutate aplicată pe întreaga zonă. Ca regulă, suprastructura vehiculului utilizată pentru asigurarea sarcinii trebuie inspectată anual în conformitate cu normele CDI 2700 de securizare a încărcăturii. Toate componentele stabilizatoare, cum ar fi stâlpii laterali, suporții de stâlpi, dispozitivele de întindere a perdelelor, etc., trebuie verificate pentru a avea certitudinea că acestea sunt încă în stare perfectă. Starea corespunzătoare a acestora se documentează în Germania la fiecare inspecție prin ștampila TÜV în carnetul de inspecție. Vă rugăm să acordați atenție următoarelor aspecte. Numai suprastructura complet închisă este suficient de stabilă pentru a prelua forțele conform standardelor codului XL. Mai mult decât atât, vehiculul cu ușile deschise ar fi mai lat decât înălțimea maximă admisă de 2,55 metri, ceea ce te va costa în Germania cel puțin un punct și minim 60 de euro amendă. Pe această cale facem apel la dumneavoastră și vă rugăm insistent să conduceți tot timpul numai cu ușile spate închise.